Frumoși mei berbeci, ce faceți, dragilor? Bine, vă regăsesc după 2 săptămâni de absență, fără să spun nimic. Știu că nu v-am anunțat, dar aia e. I am back. Începem etalările bonus, să le numim așa, acelea cu 3 mesaje de la cărțile oracol și cu explicații scoase din acest set de cărți de tarot. Începem, nu mai pierdem timpul. Ok, aici, da, așa. Și scoatem aceste 3 mesaje cu fundul în sus, să nu vedem absolut nimic. Și avem la capătul cărților un mesaj de avans pentru berbeci. Luna iulie e ca și cum vi se spune: haide, berbecule, sparge zidul, ieși din acel loc, nu știu dacă neapărat comod, da, pun între ghilimele comod, un loc comod, o zonă de comoditate, de confort, în care ai stat probabil și acum poate ești temător să spargi acest zid, ești vigilent, da, să ai grijă să nu cumva să greșești. Aici este despre indiferent, pentru că nu știm ce găsim în partea cealaltă a zidului, nu-i așa? De câte ori încercăm să facem ceva nou, nu știm, dragii mei, ce putem găsi dincolo de îndrăzneala noastră. Da? Dar aici e vorba despre un avans. Nu, în același timp trebuie să conștientizăm că nu putem să avansăm dacă rămânem în același loc în care suntem. Mesajul este: avansează. E nevoie să avansezi, e nevoie să faci un alt pas. Cam asta este mesajul principal, aș spune, da? Hai să vedem. Primul mesaj este ego și frică. Ego-ul tău îți poate induce foarte multe frici. Exact ce am spus mai devreme. Poate ți-e frică pentru că nu știi ce vei găsi în cealaltă parte a zidului. Dacă faci mai mulți pași să avansezi în viața ta. Acum, eu vreau să fac o mică paranteză, pentru că știți că eu întotdeauna asociez ceea ce văd în aceste cărți, ceea ce văd în tarot, asociez cu partea astrologică. Da? Berbecul este primul semn zodiacal. Berbecul reprezintă nașterea, da? Primul anotimp este primăvara, zodiacul începe primăvara, așadar berbecul este imaginea noului născut care scopul lui, să zicem, între ghilimele, pe acest pământ este să avanseze. Ne naștem fiind simbolul, berbecul simbolizând nașterea unei persoane, nașterea unui proiect, nașterea de ceva nou, da? În momentul în care se naște sau ia naștere ceva nou în viața noastră, acel ceva nou nu poate rămâne doar la nivel de naștere. Bebelușul trebuie să avanseze încet, încet, se ridică, cade în cur, aia e, se ridică din nou, începe încet, încet să facă primii pași. Cam asta este ideea berbecului. Nu putem, ca berbeci, știți că și eu sunt berbec, ca berbeci nu putem să ignorăm această simbolistică care există în interiorul nostru. Nu putem să stăm pe loc, în spatele zidurilor. Știu că berbecul este simbolul curajului, dar atenție mare, pentru că atâta se vorbește despre berbecul, e cel mai curajos semn zodiacal, bla bla bla. Nu, berbecul are frici, berbecul acționează în ciuda fricilor, dar aici avem o problemă de ego pentru unii dintre noi. Ego-ul nostru, ego-ul pe care l-am construit, personalitatea pe care ne-am construit-o, ne face de foarte multe ori să credem, da? Pentru că ne spune aici ego-ul și frica este aici simbolizat ca o voce din spatele conștiinței noastre care ne spune: nu o să poți, nu o să fii în stare, nu o să ajungi nicăieri, bla bla bla. Aici este intervenția ego-ului pe care tu îl lași să te umple de frici. Iar berbecul este simbolul curajului acelei persoane care acționează în ciuda fricilor. Mesajul este:
Chiar dacă ți-e frică, tu sparge zidul și treci mai departe. Fă un alt, mai fă un pas. Cam asta este ceea ce, chiar dacă nu știi unde vei ajunge, aia e. Berbecul nu trebuie să știe unde. Simbolistic vorbind, berbecul nu arată unde putem ajunge, da? Din punct de vedere astrologic mă refer. El s-a născut și scopul lui pe pământ e să înceapă să crească, da? Bebelușul, până ajunge la maturitate, are multe căi de urmat, are multe mămăligi de mâncat, cum se zice, da? 9 de cupe, ok. Și 8 de bâte. Aici poate fi vorba despre toate acele dorințe pe care tu le pui în cuvinte în interiorul tău, atenție, poveștile pe care ți le spui. Aici avem o simbolistică a acelei autostime foarte ridicate, a persoanei care are foarte mare încredere în ea, și aici avem simbolul vorbelor. Pentru unii dintre voi are legătură, poate unii dintre voi sunteți și voi băgați pe rețele de socializare. Optul de bâte, pardon, ne arată imaginea rețelelor de socializare sau a comunicării constante, da? Nu neapărat că aveți un canal de YouTube, de exemplu, dar poate că aveți nu știu, un blog, un podcast, habar n-am, scrieți o carte, nu știu, unii dintre voi, da? Sau sunteți foarte comunicativi, vorbiți toată ziua despre voi înșivă sau poate vorbiți despre dorințele voastre, da? Despre cât de bine vă simțiți în pielea voastră, făcând ceea ce faceți și așa mai departe. E bine, aici e o chestiune de ego. Însă, bariera ca tu să te simți tot timpul încrezător și să aibă, într-un fel sau altul, să-ți aducă satisfacție ceea ce tu spui și ceea ce tu faci, este legat foarte mult de ego. Dacă faci o greșeală, probabil că autostima ta scade. Dacă nu ai o imagine impecabilă, probabil că ego-ul tău spune: aoleu, cum poți să arăți în halul ăsta? Sau vai, cum poți să spui, nu știu, habar n-am, trebuie să fie totul perfect într-un fel sau altul. Asta este capcana ego-ului care nu ne lasă să avansăm, pentru că ne este frică să nu cumva să fim văzuți vulnerabili. Aici avem vulnerabilitate în această carte, da? Este un mare păcat al berbecului, pentru că această idealizare berbecească din toate părțile, de pe toate rețelele de socializare care vorbesc despre zodii, de exemplu, berbecul trebuie să arate o imagine impecabilă de curaj, de îndrăzneală, de vitezoman, nu, vitează, și de, nu știu, așa, un soi de erou. Nu, fraților, dați-vă voie să vă simțiți și vulnerabili, lăsați-vă ego-ul care se inflamează cu informațiile astea de rahat. Sunteți oameni, suntem oameni, la fel ca oricare altă persoană care se simte vulnerabilă, care are frici. De ce să nu spargi zidul fricilor și să spui: da, frate, și mie mi-e frică. Mi-e frică să-mi fie frică. Dacă ai un proiect online, ai grijă la ce-ți spune ego-ul tău despre imaginea pe care tu trebuie să o dai. Ai grijă cu ce te împiedică ego-ul tău spunându-ți că nu ești bun în ceea ce faci și că trebuie să fii și mai bun, și mai bun, și mai bun. Cam asta e mesajul. Ce mai avem aici? Manipulare. Aici avem diavolul, cartea cu numărul 15. Din nou vorbim, e posibil să fie tot despre ego, e posibil să fie tot despre această frică. Diavolul poate să arate frici, da? Deci totul are legătură cu asta. Trebuie să rupi niște lanțuri aici. Aici avem
în această imagine simbolistică este de păpușică care este manevrată aici de altă păpușică și mai mare, ca și cum o rețea de păpușele care mai de care una o manipulează pe cealaltă și tot așa. O rețea de manipulare. Dacă vorbim despre ego, insist același mesaj ca până acum. Dacă vă regăsiți în această stare de ego-ul pe care l-ați construit în interiorul vostru a ajuns să fie mai presus decât voi ca persoană și să vă conducă viața, aici, într-un fel sau altul, trebuie să se producă un click și poate că acest zid pe care îl vedem aici este zidul ego-ului pe care trebuie să-l spargi ca să poți să te lași pe tine cel autentic să iasă la suprafață. Ego-ul nostru, în general, inclusiv Carl Gustav Jung vorbea despre ego ca fiind o mască. Eu nu sunt în totalitate de acord cu asta. Pe celălalt canal de psihologie am dat părerea mea despre ce înseamnă ego. Însă, de foarte multe ori, poate fi o imagine pe care noi ne-am construit-o, o imagine de care ne este foarte greu să scăpăm. Fiecare cu imaginea pe care și-a construit-o despre el. Că, așa cum am zis mai devreme, că sunt cel mai puternic, cel mai tare din parcare, cel mai curajos, cel mai bla bla bla, trebuie să mă agăț de imaginea asta. Nu pot acum să sparg eu un zid și să zic, știți, eu nu sunt ăsta puternic, eu sunt asta așa fricoasă, sunt asta care, nu știu, mă uit după colț să nu cumva să mi se întâmple ceva. Adică e ca și cum să spun eu acum la lume că de fapt nu sunt cine am arătat că sunt, că am fost până acum. Hai să vedem la ce se referă. 3 de bâte și turnul. E momentul să vezi, altfel nu vei ajunge acolo unde îți dorești. Când nu vrem să vedem decât imaginea perfectă pe care am construit-o despre noi înșine, într-un fel sau altul viața vine aici, l-avem pe Uranus, știm, Uranus e în Gemeni, Uranus va rupe paradigme mentale, Uranus va zdruncina viața multora dintre noi ca să ne pregătească pentru un viitor mai luminos. Dacă cine nu vrea să iasă din aceste capcane egoice a imaginii de sine, de cel mai cel, aceia vor avea, bineînțeles, evenimente în viața lor, chipurile neașteptate, pentru că turnul, la fel ca și Uranus în astrologie, are aceeași explicație, da? Evenimente neașteptate care vin în viața ta și te vor arunca din acest turn de fildeș pe care l-ai construit în jurul personalității tale sau în jurul ego-ului tău și vei ajunge să cazi în cap la un moment dat. Aici avem simbolistica regilor, da? Acestor două persoane care cad cu capul în jos, da? Din acest turn, în momentul în care vine fulgerul și lovește această zonă de confort pe care și-o construiseră aceste persoane. Și aici vorbim despre evenimente care, chipurile neașteptate, vin așa surpriză în viața unora dintre noi, care vor de fapt să ne arate că asta nu este calea, nici minciuna, nici manipularea, nici
fricane, ci ego-ul destructiv nu este calea, nu sunt, pardon, calea către un alt viitor. Aici e vorba despre trezește-te, spune turnul, trezește-te, se contemplează sau întreabă-te ce-ți dorești tu pentru viitorul tău. Unde vrei să ajungi peste un an, 2, 3? Ce vrei să trăiești în viața ta peste un an, 2, 3? Nu ceea ce îți spune ego-ul tău acum, că ești această imagine și că tu trebuie să rămâi la această imagine. Nu, nu, aici este distrugerea fațetei sau fațadei pe care ți-ai construit-o ca fiind această structură avem ziduri peste tot. Această structură de piatră pe care ți-ai construit-o, ca nimeni să nu vadă de fapt ce este în interiorul tău. Dar această structură nu te va duce nicăieri, nu vei avea avans în viața ta dacă nu vezi că este falsă. Diavolul vine cu falsitate, vine cu minciună, vine cu fațadă, da? Ce vrei tu de fapt să trăiești sau unde te vezi tu peste un an, 2, 3? Într-un mod natural mă refer, da? Într-un mod natural, tu ca om, acest om care este vulnerabil, scoate-l la suprafață. Adevăr, avem ultimul mesaj. Adevărul înseamnă sinceritate. Când nu suntem sinceri cu noi, aici avem imaginea unui struț. Când nu suntem sinceri cu noi și ascundem capul sub nisip ca niște struți și nu vrem să vedem, băi omule, eu sunt, da, eu am ajuns la, bineînțeles, la nivelul în care să văd când vorbește ego-ul din mine sau când mă comport într-un mod egoic, narcisist, pentru că fiecare dintre noi facem lucrurile astea. Nu putem să ne răhățim pe noi și să zicem, nu, eu sunt perfecțiunea întruchipată. Nu suntem niciunul dintre noi perfecți. Și eu am momente în care mă apucă spumele și fac ca toate alea în casă și eu am momentele în care sunt narcisistă și sunt egoistă și sunt fricoasă și sunt, da, și mă ascund după acel zid al impenetrabil, atenție, pentru că berbecul are o foarte mare, cum să le spunem, nu știu dacă e calitate, nu, calitate, da, nu, hai să o numim calitate, da? Are o foarte mare calitate de a ști cum să facă ca ceilalți să nu vadă ce e în sufletul lui, da? Are calitatea de a-și pune masca aia pe față în care nimeni nu poate să știe exact cât de multe frici are de fapt, da? Așadar, când nu mai ascundem capul sub nisip și ne recunoaștem toate aceste, că e ego, că sunt frici, că nu știu ce am zis până acum, cu atât mai bine, probabil, ne vom simți cu noi înșine. Hai să vedem cu ce vine acest mesaj al adevărului. N-au căzut foarte multe. Ok. Ia uite. Uite. 2 de cupe și temperanța. Vine cu ce? Cu echilibru, vine cu armonie, vine cu o relație, îți aduce viața, îți aduce imaginea relației perfecte pentru tine. Indiferent că ești sau nu într-o relație, tu vei trăi, când vei da masca jos, când vei ieși din această zonă de chipurile confort, când îți vei da voie să fii tu însuți acea ființă sănătoasă, vulnerabilă, cu toate ale ei, cu tot ceea ce simte, atunci se va așeza în viața ta liniștea, pacea, armonia, iubirea,
relația perfectă, dacă vrei, habar n-am, da? Asociatul perfect pentru tine, atunci se așează absolut tot așa cum trebuie să fie în viața unui om. Doar atunci când îndrăznim cu adevărat să fim autentici. Autentic ce înseamnă, dragii mei? Autenticul s-a prostituat. Din nou, cuvântul autentic e ca și cum, domne, e ceva original, domne. Nu, domne, autentic înseamnă ce zace în tine. Dacă în mine zace un monstru acum și dau șuturi în cur altora, pe ăla-l scot. Dacă zace dracu în mine și mă apucă spumele și rup pereți în casă, ăla sunt în momentul ăla. Dacă în mine zace un copil fricos și mi-e teamă să dau un pas pentru că nu știu ce mă așteaptă dincolo, e dreptul meu, e ok să arăt că mi-e frică de mă piși pe mine. Deci aia e autenticitate. Nu, autenticitatea nu înseamnă, vai, ești cel mai original din lume. Ce dracu înseamnă original? Da? Mi-a ieșit diavolul din mine acum. De-aia spun, dați-vă voie să fiți așa cum sunteți. Dar atenție! Pentru că se poate interpreta, fiecare interpretează mesajele cum vrea, da? Eu pot să spun aici o grămadă de moduri, da? O grămadă de variante și fiecare o ia pe-a lui. Atenție! Vreau să fac aici o paranteză. Când avem ego și diavolul, aici vorbim despre persoane extrem de diabolice, poate fi, care sunt conștiente că sunt diabolice și sunt genul de persoană care se afișează cu această mască de ăsta sunt eu și altul mama nu mai face și nu mă schimbă nimeni și nu las pe nimeni să mă schimbe, da? Sau nu mă schimb pentru nimeni. Iar aici, această imagine, ceea ce am zis, nu arată faptul că tu vei avea o viață armonică pentru că știi foarte bine că ești manipulator, mincinos, habar n-am, curvar, da? Curvar, nu mă refer doar la bărbați, atenție, da? Deci aici avem această imagine a acelor persoane care se cred perfecțiunea întruchipată, dar care, de fapt, sunt niște copii fricoși, dar au acest scut de apărare de diavolism în interiorul lor, care manipulează, mint și așa mai departe. Când nu primează adevărul și comportamentul nostru este unul diabolic, manipulator, toxic, putem să stăm să așteptăm mult și bine să apară persoana perfectă, să apară, nu știu, se întâmple miracole în viața noastră și relația noastră se pună pe picioare, să apare miracole de tip să mă vindec, să găsesc asociatul sau afacerea perfectă, colaborarea perfectă. Sunt doar iluzii. Că noi credem că suntem puternici. Eu sunt cel mai cel și eu o să sparg avioane. Și aici va veni un eveniment care te va face să vezi că de fapt această buricime a pământului și putere de a îmbărliga și de a manipula nu te va duce la nimic bun dacă nu ajungi să te confrunți cu propriul adevăr sau nu ajungi să fii o persoană sinceră. Nu se va întâmpla niciun miracol. Da? Așadar, mesajele sunt astea. Mesajul principal este avans. Mă bag în aceeași oală, avem posibilitatea ca începând cu această perioadă să avansăm, să spargem niște ziduri dacă vrem, bineînțeles, să le vedem. Avem nevoie să fim foarte sinceri, să nu ne mai ascundem și să ne întrebăm ce vrem noi de fapt. Să păstrăm doar o imagine de dur
sau de puternic, curajos, sau vrem să ne descotorosim de aceste măști și să ne îndreptăm către o altă viziune. Treiul de bâte este cartea, pentru mine cel puțin, este cartea vizionarului, dar este cartea celui care este energia care ne ajută să vedem panorama întreagă. Jupiter a intrat în Leu, n-am reușit să fac material, voi face eforturi acum să fug un pic mai mult pe toate canalele și să fac materialul respectiv. Jupiter oricum stă un an în Leu, așa că nu este târziu, dar aici avem tabloul întreg al vieții noastre. Ce am avut, da? E momentul să începem să vedem fiecare dintre noi ce am avut de câștigat și ce am avut de pierdut cu aceste lăsându-ne ghidați de ego-ul nostru, de măștile noastre sau de imaginea noastră sau de partea asta manipulatoare din noi, ce am avut de câștigat și ce am avut de pierdut. E momentul să vedem întregul tablou al vieții noastre, ca să putem să vedem cum vrem de fapt să arate viitorul nostru. Da, adevărul, vine un mesaj, un alt mesaj aici, adevărul este că fiecare dintre noi trebuie să învățăm să participăm, trebuie să învățăm să îl vedem pe celălalt de lângă noi, trebuie să învățăm să știm să ne repunem pe picioare, să ne echilibrăm, trebuie să învățăm să trăim în pace, în liniște și pace cu ceilalți. Trebuie să învățăm multe lucruri care să ne ajute să trăim o viață armonioasă. Da, foarte răspândite mesajele din toate unghiurile, așa au fost cumva venite mesajele. Nu mai am altceva, dragii mei, sper că, nu știu, vă e de folos cu ceva, nu are cum să rezoneze tot ceea ce am spus cu o singură persoană, așadar încercați să fiți să luați doar mesajele care, dacă au rezonat, bineînțeles, cu voi, dacă nu, lăsați-le aici. Ok, vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!